O poveste de poveste, cu un român plecat cu mulți ani în urmă din România, cu buzunarele pline de nămol de la Techirghiol pentru a îngriji pe cei de pe aici, din Belgia. Și afacerea pe care a lansat-o acum 4 ani cu nămolul de la Techirghiol s-a dezvoltat și s-a completat cu ciocolata belgiană ca terapie și înfrumusețare. Nămolul și ciocolata lui Costel Naziru au ajuns de poveste în inima belgienilor și a românilor de pe aici. Je m'appelle Marie-Christine de Grève et il y a 7 ans, avec ma fille esthéticienne, nous avons créé toute cette belle gamme de cosmétiques au chocolat qui s'appelle Beat Chocolate. Donc c'est une gamme belge fabriquée ici dans la région de Mons. Et nous avons des soins pour le visage, des laits pour le corps, des produits pour le bain, comme ici les pépites de chocolat et du massage. Voilà, alors le principe c'est d'utiliser le beurre de cacao, bon voilà par exemple, qui est très dur et nous l'avons donc associé à une huile de noisette. Avec le beurre de cacao et l'huile de noisette, nous avons imaginé des bases pour des cosmétiques enrichis d'un bioferment de cacao qui est vraiment l'actif anti-âge du soin du visage. Alors le soin du visage par exemple, il commence avec un lait démaquillant, une brume au gingembre et l'actif de chocolat. Nous avons une mousse exfoliante qui est une véritable mousse à manger. Nous avons un masque purifiant. Ça peut être étonnant, il est bien noir foncé de chocolat, mais il est purifiant en 3 minutes. C'est un coup d'éclat. Et nous avons des crèmes de visage pour le jour et la nuit. Alors, nous avons également des laits de corps que nous avons créés à l'image de la Belgique gourmande, un macaron, un cuberdon, un spéculoos. Et ici, je me trouve à l'espace Thomis en présence de Costel qui est notre partenaire dans la région. Donc, il y a un magnifique spa et qui prodigue des soins chocolat au niveau du massage, de la balnéo et du visage. Alors, avec lui, nous collaborons afin de créer une étape pour une route belge touristique du chocolat où l'on imagine que nos touristes étrangers viennent dormir dans sa chambre d'hôte à l'étage et puissent profiter ici en bas des soins prodigués par Costel. Et nous imaginons aussi un restaurant ici un peu plus loin qui offrira un menu chocolat ainsi que la visite chez un chocolatier de la région. Iată-ne aici la Espace Thomis, la AT, după 3 ani, 4. să spunem 4 deja, 4. Când am venit pentru prima oară aici și am făcut primul interviu pentru Radio TV Artis cu domnul Costel Naziru, pe care îl întâlnim, iată, aici în Institutul de Frumusețe, cum spunem, pentru ziua de porți deschise a Institutului dumnealui, de aici de la AT, unde am găsit lucruri noi, lucruri frumoase, pasiuni și, în mod deosebit, profesionalism. Stimate domnule Naziru, spuneți-ne, vă rog, cum a evoluat institutul dumneavoastră de frumusețe de când nu ne-am mai văzut la Radio TV Artis? Adevărat, am reușit, după 4 ani de zile, vreau să rămân modest în continuare, cum am fost și până acum, am reușit să mențin Institutul Thomis, am reușit să impun nămolul de la Techirghiol, am venit cu nămolul de la Techirghiol în Belgia, acum să pot să reușesc un nou program, se numește la Route de Chocolat în Belgia. Sunt 5 țări care participă pentru acest program, este Belgia, Franța, Italia, Spania
și Germania. Acum introduc acest program de ciocolată, care la fel este benefic pentru corp, pentru piele, în general o stare de bien-être. Acum 2 ani am participat la turneul de bien-être la Turnee și am avut un mare succes cu acest program. L-am prezentat pentru prima dată în această zonă. Pot să vă spun că au venit inclusiv de la Paris pentru acest program și m-am bucurat enorm. A fost bine primit. Sauna cu vapori cu aromă de ciocolată. După aceea fac gomajul cu împachetarea de ciocolată care dă în contact cu pielea, cu corpul uman, devine caldă. Corpul se relaxează, efectiv, și pielea, se deschid porii, intră ciocolată foarte bine în corp, pentru întinerire. Sunt foarte multe centre și concurența este foarte mare. Vreau să fac totul cum scrie la carte, cum am învățat în România și, bineînțeles, nu pot să uit școala românească, pentru că pentru asta am avut de câștigat aici în România. Școala noastră este renumită și sper să rămână la fel și am reușit să mă ridic la standardele înalte pentru a putea face față concurenței. Rădăcinile mele sunt în România. Sunt născut în România. Familia mea este aici acum. M-am recăsătorit și nu pot să spun că nu m-aș întoarce în România. În România mă întorc pentru că este casa mea. Aici este a doua casă. Casa mea este în România. Proiectul meu este aici. Ăsta este proiectul meu, e copilul meu. Aștept românii când vin aici să se simtă ca la ei acasă, în general. În orice caz, astă seară vă mulțumim pentru interviul pe care ni l-ați acordat. Cu mare plăcere. Vă urăm mult succes și sperăm ca ciocolata să devină o afacere de succes și să fie o afacere de succes și pentru un profesionist român aici în Belgia. Și eu sper din tot sufletul vă și mulțumim. Vă mai aștept cu mare drag. Și povestea lui Costel Naziru continuă, iar în orașul At și în împrejurimile lui, toți vorbesc cu mândrie de românul care le face bine. Exact, să se gratuite, exact. Se nu trebuie să mic de la